Salut, salut și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi mi-am luat un Sony Angel și vreau să văd ce o să-mi pice. Da? Deci, deschidem de aici. Ok. Asta e cânguța. Și hai să vedem ce ne pică. Și este ursulețul. Adică ăsta de aici. Și mai avem ceva înăuntru. Avem asta. Așa. Ce avem aici? Sony Angel ceva. Practic. Vreau să-mi pice secretul, că îmi place. Da. Aia e. Ce se poate. Și eu cum vrei să-l pun acolo? Nu știi, nici nu-l pun. Like și subscribe. Pa, pa!